A acordat un interviu în premieră după ce a anunțat că divorțează de celebrul Ilie Năstase. Amalia Năstase a ieșit la rampă după mai bine de 4 luni de la separarea de Ilie. Ce face Amalia Năstase? Bine. Singurică? Da. E bine? E sănătoasă? E împlinită spiritual? Foarte bine. Foarte bine. Există anumite regrete? Tot timpul trebuie să te gândești la ce te-a învățat viața, la ce poți câștigi de pe urma experiențelor. Și eu beneficiez foarte mult de prietenii mei, de copiii mei, de cei foarte mulți prieteni pe care i-am. Sunt aceiași prieteni care au fost și în trecut? Eu am 3 prietene din liceu. Prietenii se schimbă sau nu datorită faptului că sunt mai mult sau mai puțin persoană publică, ci pentru că sunt sau nu sunt prietenii mei. Ai renunțat la numele de Năstase sau încă nu? Eu cred că sunt un tot așa cum sunt eu, Amalia, și nu contează cum mă cheamă, adică nu țin foarte mult la statuia unui nume. Țin foarte mult să fiu eu așa cum sunt. Este pe viitor Amalia deschisă la o nouă iubire? Nu, cred că toată lumea, toată viața e deschisă la orice. Pentru mine sunt foarte importanți copiii și e foarte important să fie bine toată lumea și să fie businessul meu să meargă foarte bine. Nu, sunt deschisă la orice provocări pe care viața mi le poate arunca. Cum îți petreci timpul cu copii? Aveți anumite activități? Fetițele sunt la școală, amândouă, una la grădiniță, una la școală, și când se întorc de la școală vin și facem lecții, desenăm, ne jucăm, la fel ca orice alt copil, și ele sunt ocupate cu diverse activități de copii. Cu Ilie Năstase mai ții legătura? E firesc, e tatăl copiilor tăi, dar... Normal, e tatăl copiilor mei și întotdeauna va fi tatăl copiilor mei. Și noi nu suntem niște oameni certați sau niște oameni care... Suntem niște oameni care ne respectăm foarte mult unul pe altul și așa se va întâmpla și de acum încolo. Îi vizitează? Că știu că au rămas la tine fetițele. Normal, e tatăl fetelor și se văd tot timpul. Și sunt... Fetele nu-i lipsesc lipsa, nu-i simt lipsa. Cum vede Amalia Năstase viitorul? Sunt foarte optimistă, întotdeauna am fost optimistă. Sper că toată lumea din jurul meu va fi sănătoasă. Și ăsta e cel mai important lucru. Știu că pare doar așa o propoziție, dar este foarte important să fii sănătoși, toți cei din jurul tău să fie sănătoși. Da, toți cei cu bani își doresc asta, sigur și săracii și-ar dori să fie sănătoși, dar să vedeți ce va urma săptămâna viitoare. Nu discutăm însă despre greve, mișcări sociale, proteste, revolte, toate la timpul lor. Acum însă în platoul nostru interpreta Bianca Rus. Bună seara, bine ai revenit, Bianca. Bună seara, bine v-am găsit. Sterian Ogic, cel care se pare că începe să aibă noroc, a câștigat la CEDO împotriva statului român, ia și niște bănuți, poate urmează să ia mult mai mulți bănuți decât se aștepta. Bună seara, bine ai revenit, Sterian. Bună seara, Mădălin. Fotomodelul Alexandra Ienăchescu, în premieră la noi. Bună seara. Vom vorbi și despre Alexandra, e un moment interesant. Acum însă, Amalia Năstase și Ilie Năstase, un cuplu care s-a despărțit într-o mare discreție. Amalia ne-a acordat primul interviu. Un interviu, sigur, pe fugă așa, dar edificator. Are o relație ok cu Ilie Năstase, s-a vorbit despre asta, au preferat să nu iasă în public, să nu facă scandal. Mă refer nu neapărat la cuplurile, să zicem, din zona asta de tabloid, de showbiz, care s-au dezbrăcat de orice caracter și s-au acuzat în ultimul hal. Au fost și miliardari care au făcut același lucru. Hai să auzim opinii. Cum vi se pare Amalia, cum vi se pare relația asta? Te miră, Bianca, faptul că s-au despărțit decent? Nu mă miră absolut nimic. În ziua de azi ești liber să alegi, poți să rămâi cu cine dorești. Într-adevăr, e o familie modernă, nu s-au înțeles, s-au despărțit. Am înțeles că afacerile Amaliei merg foarte bine, a subliniat. Are grijă de copiii ei, tăticul le vizitează foarte bine, tot respectul din partea mea. Sterian, tu ai trecut Mădălin, eu spune altfel. Eu sunt un tip necăsătorit și din astfel de experiențe trebuie să învăț să nu mă căsătoresc cu o femeie mult mai mică ca mine. Pentru că mai devreme sau mai târziu se poate ajunge aici. Iar din punctul de vedere de a te despărți în mod amiabil, e normal, pentru că el e o celebritate în România și
nu cred că s-ar compromite, iar ei îi convine situația asta. Da, ea a avut de câștigat, sigur, din multe puncte de vedere. Cu siguranță a trăind avut cu de Ilie câștigat. Năstase. Păi da, Pentru că dar dacă nu poate era și Ilie ea a avut de Năstase- suferit. Te Pentru rog că e o frumos. mamă la 2 copii. Deci cu Ilie Năstase acum 15-12 ani s-ar fi căsătorit oricine. Orice femeie din România, aproape orice femeie, disponibilă de a se căsători. Iar ca să divorțez după 15 ani, eu nu accept mai greu despărțirile, pentru că am trecut printr-o anumită experiență și pe unele regret foarte mult. Dacă aș lua-o de la capăt, nu s-ar mai întâmpla. N-aș mai ajunge în situațiile Ai astea. spus cu multă domnișoare. E Raluca în spate Păi și nu pot să păi vorbesc cam prea asta. multe, dar despărțirea de mama lui Raluca mă doare foarte mult. Dacă aș lua-o de la capăt, aș Nu rămâne te-ai cu... mai despărțit. Nu. Și aș fi rămas și aș fi crescut lângă Raluca, lângă mama ei, ar fi crescut Raluca lângă mine, aș fi stat lângă mama ei până la adânci bătrânețe. Dar e prea târziu. Din păcate, noi, bărbații sau oameni în general, ne maturizăm târziu și pe unii ne dor mult. Am înțeles. Vorbim și cu Alexandra, uite, despre Ilan Schwarzenberg.